noastre, mai marilor orașelor și ai satelor, iubitoare de Hristos armate, preacuvioșilor și preacucernicilor părinți și tuturor prețăvitorilor creștini care sunt de față în această sfântă slujbă. Dăruiește de Doamne zile bune și îndelungate cu viață pașnică, sănătate, mântuire și cu toată bunăstărire. Iar asupra vrăjmașilor biruință și păzește într-o mulți ani. Trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani Biserica Ortodoxă Română își sărbătorește astăzi păstorul la aniversarea zilei de naștere. Prezența și rugăciunea noastră a clericilor și a credincioșilor se dorește a fi un prinos de recunoștință adus pentru bogata și neobosita lucrare misionară, intensă, creatoare de valori și demnitate, desfășurată de-a lungul a peste 6 decenii de viață și a 33 de ani de slujire ca arhipăstor a Preafericitului Părinte Daniel în slujba Bisericii Ortodoxe Române. Preafericitul Părinte Patriarh Daniel s-a născut în ziua de 22 iulie, în anul 1951, în satul Dobrești, din județul Timiș, ca al treilea copil în familia învățătorului Alexie și Stella Ciobotea, primind la botez numele marilor profeți Daniel și Ilie. Mama sa, deosebit de credincioasă și evlavioasă, provenea dintr-o familie înstărită, care avea mai multe proprietăți și care își găsea bucuria în primirea și ajutorarea semenilor, în dragostea față de biserică și pentru sfintele slujbe, cultivând aceste virtuți și în sufletele copiilor. Tatăl său, Alexie, mai aspru și mai ferm în ceea ce privește educația copiilor, probabil și de pe poziția profesiei de învățător, cerea celor 3 copii multă strădanie, corectându-le cu atenție caietele și temele și urmărind cu grijă parcursul lor, mai ales a celui mic care a arătat de timpuriu o preocupare constantă pentru studiu. Cu diferite prilejuri, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel ne-a mărturisit cum în copilărie tatăl său îi trezea pe copii dimineața de vreme, uneori chiar la orele 4 sau 5, și mergeau împreună la holdă. Chiar dacă era învățător, lucra împreună cu familia până seara, iar a doua zi de dimineață, foarte punctual, era prezent la școală. Însă chiar și atunci când muncea ore în șir, la câmp sau în gospodărie, seara o încheia în biroul său, fie aplecat asupra unei cărți, fie rezolvând probleme care țineau de profesia sa de dascăl. Iar mama Preafericitului Părinte Patriarh ținea casa deschisă pentru oaspeți, era prezentă la slujbele bisericii și nelipsită la primenirea și curățenia bisericii din sat, ori la hramurile mănăstirilor din apropiere, unde îl lua și pe fiul cel mic. Astfel, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel a moștenit și a învățat încă din copilărie de la mama credința și dragostea față de învățătura bisericii, iar de la tatăl său atitudinea sănătoasă față de muncă, acrivia pentru studiul bine realizat și capacitatea de a se apleca asupra unor acțiuni complementare, de a combina administrația cu scrisul, munca de organizare cu râvna intelectuală.
După studiile primare și liceale care au însemnat o bază solidă pentru studiile ulterioare, tânărul Dan Ilie, din dorința de a-L cunoaște mai bine pe Dumnezeu, se pregătea pentru admitere la Institutul Teologic din Sibiu. Tatăl său ar fi dorit ca acesta să urmeze o carieră medicală sau în domeniul științelor, profesii considerate mai de viitor. La sfârșitul anilor 60 și începutul anilor 70, în plin comunism, să renunți la o pregătire laică care îți asigura un succes facil și să preferi o școală teologică, constituia o imprudență. Tatăl său spunea că teologia este frumoasă, este demnă, dar are viitorul în trecut. Și ținând cont de contextul vremii, trebuie preferată o altă alegere. Spunea tatăl că Dumnezeu îți dă, dar nu îți bagă și în traistă. Vechiul proverb românesc, însă susținerea și puterea de convingere a mamei, care era încredințată că Dumnezeu îți bagă chiar și în traistă, a fost determinantă. După obținerea licenței la Sibiu, au urmat studii de doctorat la București, sub îndrumarea părintelui profesor Dumitru Stăniloae, care a sporit în inima sa chemarea spre înalta teologie, continuând astfel studiile în străinătate, la Strasburg, în Franța, la Freiburg, în Breslau, în Germania, și s-a remarcat apoi vreme de 8 ani ca profesor de teologie la Bosei, în Elveția, unde a promovat cu multă pasiune și competență ortodoxia și valorile ei nemuritoare în fața a sute de tineri teologi din diferite confesiuni din lumea întreagă. În anul 1987 a devenit monah la mănăstirea Sihăstria din județul Neamț, primind numele Daniel și avându-l ca naș de călugărie pe râvnitorul sihastru și misionar cu viață sfântă, arhimandritul Cleopa Ilie. Apoi, parcursul preafericirii sale este în general cunoscut. După o scurtă, dar meritoasă slujire ca episcop vicar al Arhiepiscopiei Timișoarei, a fost ales la 1 iulie 1990 mitropolit, arhiepiscop al Iașilor și mitropolit al Moldovei și Bucovinei, unde a desfășurat o intensă, o bogată activitate ctitoricească, pastoral-misionară, teologică, culturală și social-filantropică. Apoi, în 12 septembrie 2007, a fost ales patriarh al Bisericii Ortodoxe Române, fiind întronizat în data de 30 septembrie a anului 2007. Astăzi, atât în țară cât și în străinătate, personalitatea preafericitului Părinte Daniel, patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, este bine cunoscută și apreciată. Biserica Ortodoxă Română, sub omoforul preafericirii sale, desfășoară o dinamică și înnoitoare lucrare pastorală și misionară, care este de fapt o nouă evangelizare, la care Duhul Sfânt ne cheamă pe toți, clerici, monahi și laici credincioși, încurajați mai ales de mărturia personală, de învățătura luminoasă și de lucrarea jertfelnică a păstorului cel bun al Bisericii lui Hristos din România. Preafericitul Părinte Patriarh Daniel a dinamizat, a înnoit viața bisericească sub toate aspectele ei. De la vestirea cuvântului Evangheliei lui Hristos prin noile mijloace de comunicare, prin Radio Trinitas, televiziunea Trinitas, prin cotidianul Lumina, prin agenția de știri Bazilica,
prin sporirea evlaviei poporului drept credincios, prin canonizarea de noi sfinți odrăsliți din neamul românesc și includerea lor în calendarul bisericesc și în cărțile de cult, prin înființarea de noi eparhii și numeroase parohii, reprezentanțe și comunități ale Patriarhiei Române în afara granițelor țării, până la multiplicarea activităților social-filantropice, ori impulsionarea activităților instituțiilor de învățământ teologic, de cercetare științifică și teologică, toate izvorâte din grija părintească și conștiința înaltă a datoriei față de turma care i-a fost încredințată spre păstorire. După aproape un secol și jumătate de încercări, având în vedere vechimea și originea acestui proiect sau ideal sfânt transmis din generație în generație, preafericirea sa, prin eforturi neobosite, se străduiește și oferă, iată, țării și capitalei o catedrală, a cărui nume sună ca o făgăduință, făgăduința mântuirii. Aducem smerită rugăciune preasfintei și de viață făcătoarei Treimi, care în iubirea sa, revărsată peste poporul credincios din țara noastră, a rânduit ca patriarh al Bisericii Ortodoxe Române pe păstorul cel bun, evlavios, jertfelnic și înțelept, care în vremuri deloc ușoare, cu adânci schimbări în societatea contemporană, este călăuză dreaptă și luminoasă clerului, monahilor, credincioșilor ortodoxi români din țară și din diaspora. Ne rugăm prea milostivului Dumnezeu să-i dăruiască sănătate deplină, bucurii duhovnicești și puteri sporite în împlinirea misiunii de arhipăstor al Bisericii Ortodoxe Române. Aducem prin os de recunoștință ilustrului nostru sărbătorit de astăzi pentru jertfelnicia cu care se dăruiește lui Dumnezeu și Bisericii sale, dinpreună cu dorirea fierbinte a noastră a tuturor de a păstori neamul românesc, cel binecredincios de pretutindeni, cât mai multe decenii de acum înainte. Într-un mulți și fericiți ani, prea fericite Părinte Patriarh Daniel. Din partea slujitorilor și credincioșilor de la Catedrala Patriarhală, vă rugăm să autorități, iubiți credincioși. Astăzi am mulțumit lui Dumnezeu pentru benefațiile revărsate asupra bisericii noastre și, desigur, așa cum a arătat preasfințitul Părinte Paisie, Sinaitul în episcopul vicar patriarhal recent, hirotonit, adică ieri, avem în memorie, în mod deosebit, la aniversarea zilei de naștere, pe părinții care ne-au dăruit viață, pe părinții după trup, dar și pe toți părinții duhovnicești, duhovnici, profesori și oameni care au contribuit la formarea noastră spirituală. De aceea, ziua aceasta este o zi de recunoștință pentru darurile primite de la Dumnezeu, iar aceste daruri au venit prin oameni, pentru că Dumnezeu lucrează prin oameni și împlinește voia sa ca binecuvântare pentru fiecare persoană și ca o întărire a comuniunii între persoane diferite. Desigur,
Într-adevăr, a contat foarte mult credința părinților, dar și apoi conlucrarea atât în eparhie, la Iași, de pildă, timp de 18 ani, cât și aici, la București, conlucrarea cu toți părinții consilieri din administrația bisericească și, în același timp, conlucrarea cu instituțiile noastre de învățământ, instituții media și instituții social-filantropice. De asemenea, conlucrarea cu autoritățile de stat care răspund apelului Bisericii ca să împlinim unele proiecte și programe necesare vieții poporului român astăzi. Deci tuturor acestora le mulțumim și în mod deosebit mulțumim celor prezenți la această zi de rugăciune, de recunoștință adusă lui Dumnezeu. Vă dorim și noi sănătate și bucurie, pace și mult ajutor de la Dumnezeu spre slava Preasfintei Trăimi și a noastră mântuire. Amin. Acum vă invităm la sala de alături, numită Europa Cristiana, unde va avea loc un moment festiv